Bine ai venit în acest moment sacru de rugăciune. Aceasta este o rugăciune profundă de pocăință, rostită de regele David, atunci când și-a recunoscut greșelile și a cerut iertare lui Dumnezeu. Psalmul 50 este mai mult decât o simplă rugăciune. Este o călătorie a inimii spre curățare, vindecare și apropiere de Dumnezeu. Înainte de a începe, ia câteva momente pentru a te liniști. Închide ochii, respira adânc și eliberează-te de grijile acestei zile. Fii conștient de prezența lui Dumnezeu. El este aici, gata să te asculte. Dacă simți că ai nevoie de iertare, de lumină sau de o reînnoire interioară, lasă aceste cuvinte să pătrundă în sufletul tău. Roagă-te cu inima deschisă. Acum te invit să recităm împreună Psalmul 50. Ai milă de mine, Dumnezeule, după marea ta îndurare și după mulțimea îndurărilor tale, șterge fără de legea mea. Spală-mă cu totul de nelegiuirea mea și curățește-mă de păcatul meu. Căci recunosc fără de legea mea și păcatul meu stă necontenit înaintea mea. Împotriva ta, numai împotriva ta am păcătuit și am făcut răul înaintea ta. Pentru ca tu să fii drept în hotărârea ta și fără vină în judecata ta. Iată că în nelegiuire am fost zămislit și în păcat m-a născut mama mea. Dar tu iubești adevărul în adâncul inimii și înțelepciunea ta mi-ai descoperit-o în taină. Curățește-mă cu isop și voi fi curat. Spală-mă și voi fi mai alb decât zăpada. Fă-mă să aud veselie și bucurie și oasele pe care le-ai zdrobit se vor bucura. Întoarce-ți fața de la păcatele mele și șterge toate nelegiuirile mele. Zidește în mine o inimă curată, Dumnezeule, și înnoiește în lăuntrul meu un duh statornic. Nu mă alunga din fața ta și nu lua de la mine Duhul tău cel sfânt. Dă-mi iarăși bucuria mântuirii tale
și sprijină-mă cu un duh binevoitor. Voi învăța pe cei fără de lege căile tale și păcătoșii se vor întoarce la tine. Izbăvește-mă de vina sângelui vărsat, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele, și limba mea va vesti dreptatea ta. Doamne, deschide-mi buzele și gura mea va vesti lauda ta. Căci nu dorești jertfă, dacă ți-aș aduce-o, n-ai primi-o. Arderile de tot nu-ți sunt plăcute. Jertfa plăcută lui Dumnezeu este Duhul smerit. O inimă zdrobită și smerită, Dumnezeule, nu o vei disprețui. În bunătatea ta, Doamne, binecuvântează Sionul. Zidește zidurile Ierusalimului. Atunci vei primi jertfele de dreptate, prinosul și arderile de tot. Atunci se vor aduce pe altarul tău viței de jertfă. Rămâi câteva momente în tăcere. Simte cum pacea lui Dumnezeu este în inima ta. El te-a ascultat. Dacă ai recitat acest psalm din suflet, să știi că Dumnezeu este aproape de tine. În iubirea Lui, El îți oferă o inimă nouă, curată și o viață plină de har. Lasă această rugăciune să-ți fie un refugiu ori de câte ori simți nevoia de întoarcere, de iertare și de lumină. Dumnezeu să te binecuvânteze.